Bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Telesport. Kickboxingul este un sport de contact, este un sport dur, dar și spectaculos în același timp. Pentru început vom sta de vorbă cu domnul Paul Ghețău, antrenorul sportivilor de la Clubul Juniorul Rădăuți. Kickboxul este o combinație de arte marțiale de contact, luate din tehnici din karate, taekwondo, kung fu, tang soo do și chiar și câteva proiectări din judo, care au fost specializate și aduse în forma modernă de azi, prezumând chiar luptele de K1. Cum s-a înființat Clubul Sportiv Juniorul Rădăuți? Clubul Sportiv Junior Rădăuți s-a înființat în 2011, a fost un proiect de-a meu și a unui prieten de-a meu, Nicolovici Cristian, actualul președinte de la Clubul Sportiv. Și el era responsabil cu rugbyle, am stabilit noi și eu cu kickbox, având și el inclinație spre rugby. Și am înființat acest club. Problema a fost că atunci noi ne-am gândit că foarte repede să ne mișcăm în privința actelor și a documentației, dar cum e birocrația la noi, a durat mai mult. Sala de sport tot greu am găsit, mulțumim domnului director Stoica Viorel, care n-a avut deci ne-a primit când a auzit că e ceva de sport, nici n-a fost nicio problemă. Când am intrat, chiar în 2012, am început antrenamentele, era fostul director Denis Alexandru, tot n-a fost nicio problemă, nici nu ne-a întrebat prea mult de ce vrem să facem, veniți, asta este și am început antrenamentele atunci când am început în această sală, în 2012 au început concret. Debutul clubului sportiv a fost când am participat, ne-am afiliat la Federația Română de Arte Marțiale de Contact și atunci am fost chiar la primul campionat de arte marțiale și kickbox și a fost un debut ok. Am avut rezultate, locul întâi la junior, la categoria plus 84, Lupu Cosmin, locul 2, am participat și eu să fiu alături de copii, am luat locul 2 la plus 94, chiar dacă categoria mea a fost de 90 kg, dar nu au fost adversari la 90 kg. Locul 2 au mai fost alți sportivi, am mai fost alt sportiv, Alexandru Amariției, și deci am fost 4, dintre care am venit cu 2 locuri 2 și locul 1. Câți sportivi fac parte din acest club? Momentan cam 10-12 mai vin, mai pleacă, au o medie de 10-12. De asta vrem să promovăm sportul pentru tineret, că în ziua de azi au inclinație mai mult spre electronică, calculatoare, internet și asta e ideea. Deci foarte puțini, pot să zic, ar fi 10-12. Dar noi ne facem treaba. Aici, dacă suntem mai mulți de 2, putem face un antrenament. Din ce categorii de vârstă? De la 7 ani, chiar dacă depinde și de copil, poate să fie chiar și mai mic, până la orice categorie de vârstă. Deci putem adapta antrenamentul la orice categorie de vârstă, nu sunt probleme, decât, Doamne ferește, de sănătate. Astea sunt niște întrebări puse la început de antrenament, sunt probleme de sănătate, fiecare zice dacă are ceva care se poate adapta. Deci nu, Doamne ferește, de o boală cronică sau ceva, dar chiar dacă a avut o întindere sau ceva, nu forțăm în acel moment, dar categorii de vârstă până la 80 de ani. Și mai sus. La ce gale au participat sportivi antrenați de dumneavoastră? Debutul clubului, antrenamentele au fost din 2012, dar debutul clubului a fost în 2013 când ne-a afiliat la Federația Română de Arte Marțiale de Contact și am fost invitați atunci la Campionatul Național de Kickbox și am fost cu un număr de 4 sportivi, am fost și eu alături de ei, am participat anul trecut la campionatul național, mă întrebau, domnul instructor, nu veniți și dumneavoastră, dar nu participați, zic, cum să nu mă duc cu ei, chiar dacă e primul concurs al lor, am fost alături de ei și am avut chiar și rezultate. Am avut locul întâi la junior, Cosmin Lupul, având atunci 16 ani, la categoria de minus 84 de kilograme. Chiar nu ne-am așteptat, chiar din primul concurs, să luăm locul întâi.
locul 2 eu, Alexandru Amariției, locul 3 Tiron Cosmin, toți erau colegi la liceu în perioada aceea. Dar cel mai bun rezultat obținut de dumneavoastră ca și sportiv, care a fost? Al meu sau al sportivilor? Al dumneavoastră. Eu, deci anul trecut când am participat, am vrut să particip la categoria mea de 90 kg la campionatul național de kickbox și n-am fost concurenți la categorii și am participat la plus 94, am luat locul 2 atunci la naționale. În paralel am mai participat la un campionat de Unifight, care tot este un mix de arte marțiale apropiat kickboxului, numai că este în kimonouri specifice artelor marțiale și continuându-se la sol cu procedei de judo. Și am participat și în plus de asta, de lupta în ring, mai este o combinație de tehnici militare, un traseu care se efectuează înainte de intrarea în ring. Și anul trecut am luat locul 3, că m-am fost accidentat, dar anul acesta am luat locul 1 la campionatul național de Unifight pe Ministerul de Interne. Cum decurge un antrenament de kickboxing? Practic, este un sport kickboxul, ca și oricare alt sport. Deci începem cu o încălzire care este universală în orice sport. Avem multe exerciții specifice care în jur de 30-40 de minute cu parteneri, lupte controlate și se termină cu forța specifică nouă. Deci nu vă gândiți că folosim greutăți mari, culturism, deci chiar dacă un luptător de kickbox arată atletic și deci nu folosim greutăți mari. Forța specifică kickboxului. Când este un sportiv pregătit să lupte într-o gală? Pregătit, acum depinde mult și de pregătirea lui, de înclinațiile lui, deci nu pot să individualizez spre o singură perioadă de pregătire. Deci dacă este mai talentat din prima, pot să fie chiar un an la primul concurs, dar la noi concursurile sunt și ele pe etape. Dacă sunt copii, sunt cu un grad de contact foarte mic și într-un an poți să-i duci chiar și pe juniori, care acolo sunt foarte protejați cu echipamentul și începe gradual forța de lovituri și de asta se merge așa gradual, exact spre a preveni accidentări. Și pentru performanțe pot să zic că am 2-3 ani după ce trece prin toate formele de antrenament care le au de la Federația Română de Arte Marțiale de Contact și apoi pot să lupte cu echipament mai puțin, forma de K1, numai mânuși și opțional tiberii. Bine, și echipamentul de protecție care e specific și obligatoriu. Pasă de un cap, da? Hai. 1, 2, 1, 2. Respiră. Ușor, da? Forma numai. Energic, încălzire. Sus mâinile, aici. Gata, aici. Aici. 1. Brațele puse, păzi numeri, da? Și înapoi, față. Aici, hai. Și aici, da? Hai, viteză, respiră. Musculele brațele aici, da? Ce mai repede.
Leger. Menține întins 5 secunde. Ușor, schimbăm. Vezi, 1, 2, 3, 4, 5, 6. De ce ai ales să practici kickboxing-ul? Eu l-am ales acest sport deoarece e un sport al autoapărării. De cât timp vii la antrenamente? Eu vin la antrenamente de 1 an jumate. De ce îți place acest sport? Păi, acest sport m-a ajutat să mă apăr de ceva copii mai răi și cam atâta. Care este luptătorul tău preferat? Luptătorul meu preferat e Daniel Ghiță. De ce? Păi, pentru că este român și îmi place cum luptă.
Eu practic acest sport aproximativ de 4 ani. Și pentru ce te antrenezi? Pentru sănătate și pentru autoapărare. Care luptător îți place cel mai mult? Cel mai mult îmi place de Mărășanu, deoarece este un luptător foarte bun și este un bun mentor. Mai relaxat, controlat și controlat. Pentru da? Deci, atenție la mine. Directa de spate, da? Directa de spate, loc interior, da? Da? De ce ai ales să practici kickboxing-ul? Pentru că este un sport de contact și ajută foarte mult la sănătate. La ce competiție ai participat? La campionatul național de kickbox. Și ce loc ai obținut? Vicecampion național.
Când ai pus prima dată mânușile de box pe mâini? Aproximativ acum 3 ani am ales de unul singur să practic kickboxul. La ce competiție ai participat până acum? Am participat la campionatul național de kickbox. Am obținut titlul de campion național în 2013 și în 2014 am obținut titlul de vicecampion. Și în momentul de față, pentru ce te antrenezi? Care va fi următoarea gală la care vei participa? Următoarea gală la care voi participa va fi în Londra, Warrior Challenge, pe data de 6 decembrie. Care este luptătorul tău preferat? Ramon Decker, De ce? pentru că are un stil aparte. Am ajuns la partea finală. Este minunat când vezi tineri care mai practică diferite sporturi, pentru că, după cum știți și dumneavoastră, în ziua de astăzi, tehnologia împiedică din ce în ce mai mult acest lucru. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă spun la revedere!